perioadă de 2 ani în care am muncit intens în echipă pentru realizarea unui curs abordabil și revigorant pentru bibliotecari din bibliotecile publice, iată că am ajuns și la momentul implementării, dar nu înainte de a-i face pilotarea la Vâlcea, pentru a fi sigur că totul este în ordine și foarte bine pus la punct. Implementarea a avut loc în cadrul Bibliotecii Județene din Nicu Golescu Argeș, la sfârșitul lunii noiembrie 2013, unde un număr de 8 bibliotecari din județ au primit noțiuni noi legate de ceea ce înseamnă comunicarea organizațională și cum poate fi ea folosită, elemente de marketing, dar și de operare calculator și open office, unde am punctat Publisher și PowerPoint pentru o mai bună promovare a serviciilor de bibliotecă. Cu aceste obiective în gând și plin de emoția împărtășirii ideilor noastre, am pornit înainte spre implementarea propriu-zisă a cursului. Pe parcursul celor 3 zile de training, bibliotecarii din localitățile Mioveni, Săpata, Mozăceni, Buzoiești, Merișani, Suseni, Mărăcineni și Belez-Negrești au învățat prin intermediul instrumentelor menționate să-și promoveze cu încredere serviciile de bibliotecă către autoritățile publice locale, către comunitate și către toți cei interesați să folosească aceste servicii. Au fost 3 zile pline de informații menite să conștientizeze importanța comunicării în cadrul organizației, dar și în exteriorul acesteia, atât cu comunitatea căreia ne adresăm, cât și cu celelalte instituții cu care noi, bibliotecile, intrăm în contact. 3 zile în care cursanții au identificat tehnici și instrumente de promovare a serviciilor de bibliotecă, au înțeles că acțiunea de promovare trebuie făcută planificat și continuu, conform unei strategii. 3 zile pe care bibliotecarii participanți le-au încheiat cu un produs finit, prezentarea PowerPoint a unui serviciu sau a bibliotecii în care își desfășoară activitatea și un pliant care să promoveze fiecare bibliotecă în parte. În urma trainingului, bibliotecarii instruiți au desfășurat activități în bibliotecile lor, înfruntându-și teama de a utiliza programele Publisher și PowerPoint. În fiecare dintre cele 8 biblioteci publice au fost derulate circa 16 activități organizate corespunzător. Au fost realizate pliante pentru promovarea evenimentelor, s-au folosit elemente de IT, ce să mai, s-a ținut cont de întreaga strategie de marketing predată la curs. Toți participanții au fost încântați de training, fiind convinși că noțiunile noi dobândite îi vor ajuta să își lanseze pe piață produsele ce vor duce la îmbunătățirea imaginii pozitive a bibliotecilor din orașele mici și din comunele județului Argeș.